E un pachet normal de cărți. Alege o carte. Tăiem pachetul. Pune aici. Am apărut o carte roșie. Ții minte ce carte ai ales? Da. Asta-i? Da. Cartea roșie, 8 de romb, atău, îl punem jos. Tăiem o dată. Trebuie să mai fie o carte roșie. Nu mai e nicio carte roșie. 8 de romb transformat în 10 de negru.